Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Deep State spune situația se intensifică în direcția Lăman. Institutul pentru Studiul Războiului relatează că ritmul de avans al Rusiei în Ucraina a scăzut constant din noiembrie 2024. Statul major al forțelor armate ale Ucrainei a actualizat lista cu pierderile rusești pentru 7 aprilie. Sunt peste 925.000 de soldați ruși neutralizați de la începutul invaziei. Nu-mi place bombardamentul, spune Trump, răspunzând la întrebarea negocierilor de pace dintre Rusia și Ucraina. Think tank-ul ucrainean Deep State spune că situația se intensifică în direcția Lăman, regiunea Donetsk, în care trupele ruse continuă să avanseze în anumite sectoare ale frontului, iar ocupanții ruși au succes. Conform proiectului analitic Deep State, situația pe tronsonul Novoe-Ekaterinivka-Noviskoe continuă să se înrăutățească. Trupele ruse au un avantaj în acest sector al frontului și desfășoară operațiuni ofensive active. În special se desfășoară operațiuni de asalt în zona Novomihailovka, iar în vecinătatea Nevski și Novi, unitățile rusești au avut succes tactic. Ekaterinivka este sub presiune constantă din partea forțelor de ocupație rusești. Din păcate, situația în această perioadă nu merge bine pentru forțele de apărare. Se face simțită utilizarea ineficientă a resurselor brigăzii care deține zona de responsabilitate, slaba cunoaștere a situației și avantajul rușilor în drone și capacități de distrugere. Situația se deteriorează și trebuie salvată, se arată în acest mesaj. Institutul pentru Studiul Războiului spune ritmul de avans al Rusiei în Ucraina a scăzut constant din noiembrie 2024. Potrivit institutului, ritmul ofensivei rusești este în continuă scădere. Forțele ruse au avansat doar 143 de km pătrați în martie 2025, cel mai mic avans din ultimele 5 luni. Așa cum vă spuneam și eu și vă arătam zilnic hărțile, rușii avansează bucățică câte bucățică, deci nu foarte mult, cu pierderi foarte mari. Ministerul britanic al apărării estimează că ritmul de avans al trupelor rusești a scăzut constant lunar din noiembrie 2024. Dacă în noiembrie trupele ruse au capturat aproximativ 730 de km pătrați de teritoriu, atunci în decembrie au capturat 393 de km, în ianuarie 326, în februarie 193 și în martie tot 193 de km pătrați. Institutul pentru Studiul Războiului înregistrează tendințele similare pe baza analizei videoclipurilor de geolocalizare și a datelor din satelit. Conform calculelor lor, avansul Rusiei în noiembrie 2024 a fost de 627 de km pătrați și avem aici lista și tabelul cu avansurile rusești și întreaga știre în această imagine. Bun, trupele ruse au avansat în 3 direcții în regiunile Donetsk și Kharkiv, spun analiștii Deep State. În noaptea de 7 aprilie, adică în această noapte, proiectul analitic Deep State a raportat avansul forțelor de ocupație rusești în 3 așezări din estul Ucrainei. Activitatea rușilor a fost înregistrată în direcțiile Kupiansk, Pokrovsk și Novopavlivka. Potrivit analiștilor, rușii au avansat în apropierea satului Zapadnoe, în direcția Kupiansk, a regiunii Kharkiv. Ocupanții au făcut progrese în Lisova, în direcția Pokrovsk, și la Razliv, în direcția Novopavlivka a regiunii Donetsk. Și acum trecem la pierderile rusești în ziua 1139 a războiului din Ucraina. Vedem că rușii au pierdut 1350 de soldați, 13 tancuri, 26 de vehicule blindate de luptă, 31 de piese de artilerie și 2 lansatoare de rachete. Da, vedem că au lansat și 15 rachete rușii asupra obiectivelor civile din Ucraina. Și aici este lista cu pierderile rusești integrală. Și iată ce răspuns dă Trump la toată această nebunie.
rusească care atacă obiective civile și a produs foarte, foarte mari pierderi în weekend populației civile. A fost la Crivoi Rog acea crimă de război oribilă în care au murit și 9 copii. Trump spune: nu-mi place bombardamentul, răspunzând la întrebarea negocierilor de pace dintre Rusia și Ucraina. Președintele Trump și-a reiterat apelul la încetarea focului în războiul Rusia-Ucraina pe 6 aprilie, cerând președintelui Putin să oprească violența. Vorbind cu Rusia, am dorit ca ei să se oprească, a spus Trump reporterilor de la bordul Air Force One. Nu-mi place bombardamentul continuă și continuă. În fiecare săptămână sunt uciși mii de tineri. Comentariile sale au venit după ce președintele Zelensky și-a reînnoit pledoaria pentru un răspuns decisiv din partea SUA în urma atacurilor continue ale Rusiei împotriva Ucrainei. Ucraina a fost deja de acord cu o încetare completă a focului de 30 de zile propusă de SUA, afirmând pe 11 martie că Kievul este gata să facă un astfel de pas dacă Rusia este de acord cu termenii. Până acum Rusia a refuzat. Putin nu vrea să pună capăt războiului, el caută modalități de a păstra operațiunea care se poate reaprinde în orice moment cu o forță și mai mare, a spus Zelensky în discursul său de seară din 6 aprilie. Tocmai de aceea trebuie să continue toate formele de presiune asupra Rusiei, întărirea capacităților noastre de apărare, menținerea sancțiunilor și asigurarea faptului că diplomația, orice conversație cu Moscova, nu le lasă nicio șansă de a ucide, de a ne ataca. Zelensky a adăugat că Ucraina așteaptă un răspuns din partea Statelor Unite ale Americii. Niciunul nu a venit până acum și așteptăm de asemenea un răspuns din partea tuturor celor din Europa și din întreaga lume care doresc cu adevărat pace. Discursul lui Zelensky a urmat unui atac în masă al Rusiei împotriva Ucrainei noaptea de 6 aprilie. Forțele ruse au lansat 23 de rachete și 109 drone în Ucraina, vizând regiunile Kiev, Sum, Kharkiv, Melnitski, Cherkasy și Nikolaiv. Bun. Din păcate, pe domnul ăsta nu prea îl interesează foarte mult, nu-l prea interesează soarta ucrainenilor pe domnul președinte Trump. Pentru că dacă l-ar fi interesat, n-ar fi tărăgănat așa de mult și eu zic că în momentul de față omul ăsta joacă un fel de teatru din ăsta ieftin, încearcă să ne adoarmă cu pozițiile lui. De fapt, el este omul Rusiei. Avem aici hărțile și în primul rând începe cu harta Deep State pentru ultimele 24 de ore pentru a vedea ce s-a întâmplat pe fronturi, dacă s-au întâmplat modificări semnificative și s-au întâmplat așa cum am văzut. O să le reluăm, dar așa foarte, foarte pe scurt, așa cum se poate observa, pentru că vi le-am prezentat deja, v-am explicat unde și cum, iată, au reușit rușii să pătrundă prin apărarea ucraineană. Nu au câștiguri foarte mari, dar au avansuri, din păcate, în mai multe direcții și singura zonă în care nu prea au avut avansuri în ultimul timp este Chasov Iar. Și aici putem să vedem avansul rusesc din ultimele 4-5 zile, da? Așa cum se poate observa. Și mergem să observăm și cel mai important avans rusesc în zona de nord, spre zona Donetskului. Așa, se poate vedea foarte bine în această imagine. În Vovchansk, din fericire, nu s-a întâmplat niciun avans rusesc, așa cum se poate observa. În zona Kurskului, așa cum se poate vedea, rușii nu au avansat în ultimele 24 de ore. De fapt, n-au mai avansat în ultima săptămână. Și acum trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești pentru data de 6 aprilie, cu principalele știri. Rata progreselor rusești în Ucraina a scăzut constant din noiembrie 2024, în parte din cauza contraatacurilor ucrainene de succes din estul Ucrainei. Așa, vă mai arăt odată această situație.
Oficialii ucraineni au subliniat faptul că Rusia își folosește navele din Marea Neagră pentru a efectua lovituri cu rachete împotriva Ucrainei, în timp ce Rusia continuă să blocheze moratoriul Mării Negre asupra operațiunilor militare pe care Ucraina și Statele Unite le-au propus în comun. Kremlinul încearcă să prezinte Ucraina ca încălcând în mod constant abordarea de încetare temporară a focului, propusă în cazul loviturilor împotriva infrastructurii electrice, energetice, fără a furniza dovezi, în contrast puternic cu tiparul de raportare a Rusiei despre loviturile ucrainene de succes împotriva infrastructurii energetice ruse, înainte de propunerea de încetare a focului. Și aici vedem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului pentru data de 6 aprilie, Kursk, Kharkiv, Kupiansk, Lugansk, Toretsk, Pokrovsk, Donbass, Donetsk, Zaporozhye și Herson. Și cu aceste informații încheiem materialul nostru de astăzi, iar dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să dați like, share, să distribuiți acest material pentru a ajunge la cât mai multă lume. Apreciez mult acest lucru.